yeah, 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 yeah. Aseară mi-am ars-o cu o vlogăriță. Era prin control, tipa era beată criță, plină de arfe și o ardea pe ultima fiță. Am dus-o în garsonieră, mi-a luat-o ca o veveriță. Îmi vorbea doar de view-uri și de acte, case de discuri, de clauze și contracte. I-am zis nu-mi pasă, mai bine te pui pe spate. Și-am dat la ea ca golanii în aparate. Ne-am uitat la cars până la 4:30. Dimineața mi-a făcut cafea cu lapte, inactivă pentru o noapte. Dar vai ce celebritate, sute de mii subscriber, ce păcat că-i plac golanii. Ar da și abonații, doar că nu-i ajută ani. Dezbrăcată de pe haine 3 salarii. Era fericită, ci că i-au intrat campanii, bro. Mi-a dat sfaturi despre YouTube, eu i-am dat sfaturi despre retu. I-am zis așteaptă-mă că mă duc, că nu mai avem de băut. Și m-am întors cu una de sec, se lăuda într-una cu ce face ea pe net. Mi-a vorbit de Viche și mi-a spus că ar fi mai tare să mă apuc de vloguri dacă vreau monetizare. Stai, stai, între timp ce îmi făceam un pai, o ardem fără șef ce nu știai, ne trăim viața freestyle. Stai, stai, între timp ce îmi făceam un pai, o ardem fără șef ce nu știai, ne trăim viața freestyle.